Ne bucurăm prima dată că am fost atât de bine primiți aici la Comrat, ne bucurăm că suntem aici. Chiar când am intrat în Găgăuzia a fost un superb apus de soare și încă o dată a fost un semn minunat pentru noi că va fi bine și suntem convinși de asta. Proiectul pe care TVR Cluj îl propune este un proiect media, se numește Reporter Est. De data aceasta suntem, iată, aici la voi și o parte din jurnaliștii de la TVR Cluj vor realiza subiecte turistice, culturale, multietnice din teritoriul în care ne aflăm. O echipă tradițională de televiziune cu redactor și cu cameră. Avem echipe de videojurnaliști, oameni care filmează, scriu textele și montează materialele lor și avem echipe de jurnaliști cu telefonul mobil care fac totul pe mobil. Filmează cu mobilul, montează pe mobil, dar totul are aceeași calitate aproape ca și cum ar fi fost filmat cu o cameră de luat vederi. Imagini stabile și de calitate. Este, să spunem așa, ultimul trend în domeniul jurnalismului pe care încercăm și noi să-l implementăm.